Imaginează-ți că ai în mâini mai mult decât o carte. Ai un instrument care îți deschide o limbă uitată, o limbă a simbolurilor, a intuiției și a răspunsurilor pe care deja le porți în tine. Inițiere în arta tarotului nu este doar o carte despre tarot, este un parcurs complet, un curs transformat în experiență, o călătorie în care nu doar înveți cărțile, ci începi să le simți. Aici vei descoperi istoria tarotului și sensul lui profund, dincolo de mituri și interpretări superficiale. Vei înțelege arcanele majore ca etape ale vieții și arcanele minore ca reflexii ale realității de zi cu zi. Fiecare carte este explicată clar, dar și intuitiv. Nu doar ce înseamnă, ci cum vorbește cu tine. Vezi simbolurile, înveți etalările, descoperi cum alegi pachetul potrivit pentru tine și cum îl cureți energetic. Și poate cel mai important, lucrezi practic, pentru că la finalul fiecărei lecții te așteaptă exerciții care te transformă din cititor în practicant. Nu este o carte pe care doar o citești, este una care te învață să citești viața altfel. Dacă ai simțit vreodată că tarotul te atrage, dar ai vrut să înțelegi cu adevărat cum funcționează, dacă ai vrut mai mult decât interpretări de suprafață, atunci această carte este pentru tine. Inițiere în arta tarotului nu-ți spune viitorul, te învață să-l citești.